Salutare toată lumea, eu sunt OnStrike și bine v-am găsit la o a doua încercare de prim videoclip. Sunt alături de Cezar și încă un prieten. Ziceți și voi ceva. Cum a sunat asta, o primă încercare de atelier O a videoclip. doua. O a doua încercare de prim videoclip. Păi, prima încercare a fost când am dat rep 1. Acum am 103. Deci a trecut ceva timp. Și Bă, aruncă una și hastre pe jos. Forța voastră. eu am iteme de level 1 pentru că au bonus XP pe ele. Încerc să fac 110 să dau reborn 2. Măcar asta să filmez și eu. Și Wow, ce șmecher. da, chiar ce mai faci tu un video odată anul ăsta? Poate. Părea careva banoși plus 7. Nu. Până acum e cam plictisitor. Păi ce... Nu, am aruncat o chestie care îmi Păi trebuia. nu prea am ce să zic. În afară de ce fac acum. Ce faci, maestrule, acum? Eu acum crezi că să pot să-mi pun și itemele alea de PvP. Mamă! Care via pietre de orice fel? Păi eu aș vrea pentru războinic. Anti-war? Eu anti-orice. Asta plus 3 nu-i bună. Asta plus 3 nu-i bună. Asta plus 3 nu-i bună. Asta e magiei plus 4. Nu-mi trebuie. Amo. Până acum Parcă ești tu mai activ așa în videouri. o ninja plus 4. Ce da? Uh. Dacă Vrei ești tu grabei? așa mai activ. Nu. Nu vrei grabei? Am făcut și noi 104. Cred că până la final zilei de mâine o să am 110 și o să dau reborn. Vino. Păi da, Vrei să faci report PvP? păi normal. De ce să nu? Să aibă, ce să urmească oamenii la caracterul ăsta OnStrike. Primul episod a fost votat de mine și prieteni să fie cu Metin, următorul, nu știu, ori story mode, ori ceva legat, Am eschive ceva legat 4 de dacă Minecraft vrei. cu Cezar. Ce de ce zici? Filmezi un story mode sau Minecraft cu tine? Ce vrei tu filmează? Păi ce vrei tu să asculti păreri? Așa zisele păreri de la fani. Că până acum n-am prea mulți, deci te ascult pe tine. Ce filmăm? Nu știu. Eu știi ce ceva, un Minecraft Subscriber sau Survival Games ca să fiu și alături de tine. Că în Storyborn nu prea am decât să fiu cu tine în Skype, pe Skype și să vorbim, să ții. Filipe, hai să dăm un duel. Sunt în video și sunt la crescut. Ok, dar după aia poți să vii, te rog. Pentru că tocmai mi-a picat o chestie foarte OP. Măcar poți să-mi zici? Da. Inel semilună. S-a picat semestrul ăsta. De fapt, e aproape terminat semestrul, da? Apoi tocmai de-aia. Da, deci vă zic din nou, cum v-am zis în vechiul video pe care văd că nu o să-l puteți vedea, a fost o eroare de la YouTube. Dacă vreți să vedeți începutul meu și al lui Cezar pe acest Metin, găsiți pe canalul Cezar, Metin de Alaska, episodul 1, eu n-aveam canal când am început. Și asta e, filmăm la 103 cu, la 104 cu Reborn 1. Eu aveam o freză șmecheră, dar nu mai găsesc. Oh my god, câte Bă, pietre am. Zic ce nume are, Cine? freza. Mohican. Eu pe iteme PvP nu am cine știe ce, mai ales arma. Am o lamă. Nu ai acum. Nu, da, am o lamă rege primită pe gratis, dacă vă uitați la ea vă dați seama de ce. Știu că e Thunder, dar își face treaba. Nu cred că mă credeți, dar dau foarte bine cu ea. Ce să zic și ție ce are? Tu bați cu regele la praf. Da, are 15 farmec, 5 blocare, 10 putere, 10 pătrunde, 10 critică, 0 semi. Și am murit, cum mă așteptam. Cred că ar trebui să bate pe mob.
Arunc iteme din inventar. Am o grămadă anti-war plus 4. Mă mir că Vrei? nu dă niciun mob pe mine. În mine, da. Poate îmi fac pinguinul de PvP, că ar merge. 50 de medie 10 semi. Mohicanu. Hmm? Prezuca, unde e? Mohican? Nu, cred că am așa ceva. A, uite, l-am găsit. Acum vine mini răzbunarea pe mobi. Ce ai o întrebare din partea mea pe care vreau să o adresez de mult. Când o să ajungi tu la 110? Când o zbura Victor. Păi având... hai să nu facem misul de video. Te crezi că eu Doamne, după... cum Te crezi că eu mai dansează încolo? ăsta cu flamele 5 elemente, da. Te crezi că eu după finalul video așa? Te rog, iar. Bine, deci o să-l cresc eu pe Cezar ca să clarificăm toate treburile. Până acum, sincer, mie mi se pare că am plictisit o video, dar așa e un video de PVM. Care și-a scos căștile? Noi în orice caz nu e. Că eu deja m-au vorbit. Mă, aș face chestia aia să mă uit cât am filmat, dar iar se blochează filmarea, iar bug, iar nu se mai postează, etc. Și nu cred că aș vrea asta din nou. Am făcut filmarea cu o zi sau chiar două, când am făcut-o, mă, ieri? Ieri sau alaltă? Nu mai știu. Parcă ieri. Sau ieri a fost o X-ul, nu? Nu, mâine e. O X-ul, păi... Mâine e din nou? Mamă, frate, câte X-uri sunt. Deci, Dacă mâine e din nou, mă scot cu bani. dacă sunteți abonați, vă place metinul și nu sunteți încă pe server, vă sugerez să vă apucați că e un server super ok. Mai are Sistemul... Orice metin are buguri, ce să vezi că te auzi cam prost. Alo? Bine? Cât de cât. Cred că Robert a ieșit. Alo? Da, și se pare că acum sunt singur. Nu. Ba nu. Da, a avut Lipsesc puțin. a avut un bug Skype-ul, cred. Cel care zice că lipsește e Robert, nu cred că îl știți nici de la Cezar, nici de la mine, dar cred că o să apară mai multe videoclipuri. Cezar, mai ai ceva de zis? Fac 105. Bate 1. Fac 105 și... Scopul videoului fac 105. Acum postez doar ceva ca să vedeți și voi că exist, că n-am postat nimic și am canalul deschis de la începutul săptămânii. Și iar mor. Așa aplaudat e. Ce ai fără nervi. Am mai avut o problemă în alt video care l-am enervat pe Cezar și a ieșit urât. Cam prea urât. Cam cum vor mobii ăștia să iasă. Cezar, eu acum fug de mobi. Sunt puternic, așa-i? Cel mai bun. Oh, o lovine și Azrael a plecat. Nu am cel mai strălucit damage, dar nici cel mai slab. Deci ca 700 pe hit nu mi se pare un damage chiar așa slab. Deci la PvP atâta damage ar fi un miracol. Da. Cutiuța a fost deschisă. Pe caracterul ăsta cred că am 4000 de minute sau 3000, de fapt nu, am 3000. Și ce să zic, ceva despre viitorul canalului. Până acum n-am planificat decât story mod, un metin oarecare, nu știu ce o mai găsi. Poate CS, dar nu sunt sigur, n-am jucat niciodată, deci nu promit nimic. Tu ai de gând să postezi un CS ceva pe canal? Cezar? Și cred că iar sunt sigur. Nu ești singur. Așa. Și acum a venit și Robert. Robert? Nu? Mi-am dat seama după ventilator.
N-am ventilator. O să auzi tu în filmare direct. Mamă, au trecut deja 10 minute de când filmăm. Ce ziceți? Un video destul Unde știi de... cât a trecut? Hm? Unde știi cât a trecut? Pentru că mi-am pus inelul de experiență exact când am dat drumul la video. Da, eu filmez cu Fraps full de editat, momentan nu am niciun program de editat. Cred că o să-mi iau un Camtasia sau Action, nu știu sigur. De fapt pe Action cred că e program de filmat, nu? Că nu sunt, nu o Da, da. Deci ce programe mai sunt de editat, ce ai? Programe de editat mai Ce? știi în afară de Camtasia? Power Direction 13 și cam toate astea le știu. Și ce-mi recomanzi? Cam toate că e mai ușor. Așa mă gândeam și eu. Salutare Dangerous! Așa. Sincer, ce-mi place mie cel mai mult la metinul ăsta e sistemul de reborn. Nu te plictisești. Am făcut 110 prea rapid și mă plictisisem. Acum am ce face. Mai trebuie să fac de vreo 2 ori și iar mor. 86%. La șută. Pune la perete, ia, văd că sunt mai mulți pe Azrael. Acum că Azraelul e luat, pot să iau mob și de aici. Mamă, Ce mai ai nou Wow! pentru noi? ce le dă. Mamă, a Cine? venit o site-iță, l-a băgat pe la 210. Ce indiferent. nume? Cum? Ce nume? Mamă, cum îl bate site-ița. Chiar vrei să spun numele? Mm. Coi. Așa o cheamă. Bă, mai bine mergi la programul ca să cenzurezi asta. 19k dau. Mamă, ce damage de ăla în Azrael. Unul pe nume Dangerous dă 19k sau stai, Dangerous era? Da mă, Dangerous. Unul pe nume Dangerous dă 19k pe hit în Azrael. Și eu cred că dau decât 10-12. Trebuie să fac iteme, diavol, nu am cine știe ce iteme. Mai ales astea care sunt doar de XP. Ce? Bă, Roberte, la ce oră o X-ul mâine? La 10, cred. Bine, ce zai, hai că suntem pe punct de încheiere, am 99% XP. Mai ai ceva Ce de level zis? Ce Ah. level ești? Și am făcut 105. Cam atât am fost cu acest episod, sper că nu v-am plictisit prea tare. A fost așa de început, să știți că sunt și eu acolo, trăiesc. Nu am Așa sunt murit, n-am videourile la degeaba. început, n-aveți ce le face. Dar ce, așa a fost și la tine? Bineînțeles. Eu desigur că voi mai continua, doar nu am irosit un inel de ăsta degeaba, dar nu o să vă țin o oră în filmare ca să vă plictisiți. Cam atât a fost cu acest episod, sper să vă placă. Tot mai sus cu canalul, ce ai mai ceva de zis? La revedere, pa, pa! Desigur. La revedere!